dragii mei, acest material este făcut special pentru iubitorii noștri de crizanteme. Ei bine, noi ținem foarte mult la cerințele și dorințele dumneavoastră și am tot văzut în secțiunea de comentarii că ați întrebat când aducem crizanteme. Ei bine, dumneavoastră le-ați cerut, noi le-am adus. De astăzi le puteți găsi pe site-ul nostru atât în variantă simplă, cât și multicolore, precum sunt cele două frumoase exemplare din prezentarea noastră de astăzi. Despre modul lor de îngrijire: plantați-le la soare și nu le dați foarte multă apă. Atâta tot. Ce este foarte important să știți despre ele este faptul că sunt perene, adică ele înfloresc an de an. În prezentarea mea de astăzi avem crizantemele timpurii. Ce înseamnă crizanteme timpurii? Sunt printre primele crizanteme care înfloresc și stau înflorite până toamna târziu, aproape de îngheț. Ele se dezvoltă sub formă globulară, ceea ce înseamnă că o să vă contureze frumos terasele, grădinile, curțile, oriunde doriți dumneavoastră să le puneți și cu siguranță o să atragă toate privirile. Dacă doriți să comandați, puteți să intrați la noi pe site sau puteți să lăsați comenzi telefonice la numărul de telefon afișat pe ecran. Noi vă stăm la dispoziție cu absolut tot ce aveți nevoie.